Hello, sunt Maia. Mi-ați cerut rețete de smoothie pentru că v-am tot arătat smoothie-urile pe care le beau în fiecare dimineață pe Instagram. Așa că astăzi vă voi arăta rețeta mea preferată și cea mai healthy pentru smoothie. Tocmai a ajuns NutriBullet-ul și astăzi vreau să încerc cu voi pentru prima dată. Asta a fost rețeta mea de smoothie sănătos. Vă aștept părerea în comentarii, nu uitați să vă abonați și să dați click pe clopoțel ca să nu ratați niciun video nou. See you next time!